Fetele cu minți nu mai sunt la modă, ci fetele fierbinți, cei toți bărbați în probă. Uită-te la Irinel, aș vrea să fiu ca el, bătrânel, în loc de Viagra își ia un model. Nu e vorba de noroc sau relații, ci de buze și operații. Nu contează ce școală ai sau ce citit, contează să ai bustul bine mărit. Nu vreau lecții sau să faci pe mama, vreau să ai ca Nicoleta sau Roxana. Totul e show, îți explic din nou. Trebuie să știi doar momentul când să scapi de tricou. Metoda clasică s-a învechit, că mulți fraieri pe internet s-au îndrăgostit. Fanteziile se plătesc mult mai bine, cum îi nebunești depinde doar de tine. Vagabondele acum sunt doamne și băieții spar banii cu panorame. Lumea e nebună, sunt top. Cine sunt eu ca să le zic stop? Mișcă, mișcă-te, rupe-te. Hai toate fetele vor să rupă cluburile. Contează cum te îmbraci, cum te dezbraci. Sincer, să-mi place foarte mult să dansez și poate chiar nu neapărat să aplică, să ajung undeva în lumea showbiz-ului, să pot dansa, să mi-arăt toate calitățile mele pe care le am. Frumos, mișcă repede, spune-mi sincer ce vină avem noi, că tu la 15 ani vei să pozezi în Playboy. Siliconie, nu teflonie, cea mai sigură protecție pentru pieptul doamnelor. Nu ai nevoie de cure sau diete, vrei forme pline și abordări directe. Oricum Cântăreața mea preferată este Sierra, Beyoncé, Rihanna. Vagabondele acum sunt doamne și băieții spar banii cu panorame. Lumea e nebună, sunt top. Cine sunt eu ca să le zic stop? Mișcă, mișcă-te, rupe-te. Hai toate fetele vor să rupă cluburile. de sex în reviste, sex, felul în care arăți e drumul spre succes. Mileniul 3, noua revoluție. Da, mi-ar place să joc în filme, în telenovele sau să fiu dansatoare într-o trupă de dans. Cântăreață, dar nu știu, nu prea am voce, așa că mai bine actriță. Prin barul roba mate, dezbrăcate, sus pe bar și mai târziu stau pe spate în sălăjan. Pe judecăți, nu mai există, e banal sau de sex virtual, e sex în grup, e sex total sau poate sex în club. Asta e parola de acces, secolul 21 e bazat pe sex. Vagabondele acum sunt doamne și băieții spar banii cu panorame. Lumea e nebună, sunt top. Cine sunt eu ca să le zic stop? Mișcă, mișcă-te, rupe-te. Hai toate fetele vor să rupă cluburile. Aici e București, nu New York, nu LA. Aici e România, nu e USA. Nu dolari, aici suntem plătiți în ei. Aici suntem adici, hai să nu fim negrei. Fără pistole, fără bling, fără Bentley, vino ți mă rup mea în fire, nu e LA. Ce? Ați uitat cumva limba română? Știu, nu e cool când vă luăm mă, e mai ca la noi Europa Sud-Est. N-are legătură cu America Est-Vest. Lanțul de la Cthulhu, Snoop Dogg, Hip Dog face câte case de discuri de la noi luate la un loc.